Bună, sunt Diana și vă prezint o nouă poveste pe canalul meu, Povestea Sufletului. Dar, înainte de episod, vă rog să vă abonați. Acesta a fost cea mai proastă zi din viața lui Mihai. Niciodată nu a crezut că își va pierde soția atât de devreme. Abia își stăpânea lacrimile aruncând mâna de pământ în groapă. Lângă el, fiul său Catalin, care abia împlinise 7 ani, plângea în lacrimi. Toți rudele erau împotriva faptului că bărbatul l-a dus pe copil la înmormântare, dar el trebuia să-și ia rămas bun de la mama sa. Luându-le pe Catalin de mână, bărbatul s-a îndepărtat de mormânt. Chiar dacă era tânăr, fiul stătea destul de demn. Lacrimile îi curgeau pe obraz, dar privirea era mai degrabă confuză decât tristă. Lucru pe care nu-l puteai spune despre Mihai însuși. El privea în gol, părea că e în transă. Bărbatul observa cu atenție pe toți cei care se apropiau de mormântul soției sale. La un moment dat, părea că se trezește, dar imediat a căzut din nou într-o stare de stupefacție. Totul era însoțit de un sunet înfundat în urechi, care apărea de nicăieri. Oamenii se apropiau de el, exprimându-și condoleanțele, dar el nu-i auzea pe nimeni. Totul se petrecea ca într-un film cu sunetul oprit. Imaginea se mișca, dar nu se auzea nimic. Ultima persoană care s-a apropiat de el a fost soacra sa, încercând să-i spună ceva, dar el nu o auzea pe ea. Gura ei se mișca, dar parcă nu scoate niciun sunet. După un timp, din zgomotul din urechi a reușit să audă numele său. Mihai. Soacra nu doar că vorbea, dar îl și trăgea de mânecă, încercând să atragă atenția asupra ei. Bărbatul s-a trezit puțin, forțându-se să se concentreze puțin asupra a ceea ce vrea această femeie de la el. Soacra i-a spus că toți oamenii s-au urcat în autobuz și că ar trebui să se urce și ei și să meargă la pomana funerară. Dar Mihai nu voia să meargă cu toți ceilalți. El voia să petreacă cât mai mult timp cu soția sa. A cerut soacrei sale să ia pe Catalin cu ea, spunând că va veni separat, de unul singur. Soacra a încercat să conteste decizia lui, dar s-a blocat în jumătatea de cuvânt. Ea înțelegea perfect, împărtășea durerea lui. Ea însă și abia se ținea, așteptând să se întoarcă acasă pentru a-și elibera în sfârșit emoțiile. Așa că, luându-și nepotul de mână, ea l-a condus spre autobuz. Mihai a rămas singur lângă mormânt câteva minute. Chiar și groparii, adunându-și uneltele, au părăsit rapid cimitirul. În jurul bărbatului au rămas doar pietre funerare și ciori, care cu strigătele lor amplificau și mai mult tristețea bărbatului și întunecau și mai mult atmosfera. Iulia, soția lui Mihai, a fost înmormântată lângă tatăl ei. Locul de lângă el îl păstra pentru soțul ei, dar cine știa că va trebui să-și îngroape fiica, atât de devreme. Ea avea doar 40 de ani. Mihai își muta privirea de pe o mormânt la alta, apoi și-a adus aminte de ce a decis să rămână pe cimitir. Cu câteva săptămâni în urmă, el și fiul său au avut o idee și, pentru a o pune în aplicare, bărbatul a cumpărat o cameră video. El și Catalin intenționau să o monteze la cabană și să filmeze videoclipuri despre viața nocturnă a animalelor. La momentul respectiv, această idee părea foarte bună, dar acum, gândindu-se la camera video, bărbatul a decis să o monteze în fața mormântului soției. El, fără să înțeleagă de ce, poate doar pentru a petrece mai mult timp cu soția sa, nu putea să o lase așa de repede. Mihai a legat camera de o tufă mică care creștea în față. A decis să o lase să atârne câteva zile, apoi o va lua și o va duce la cabană. După ce s-a asigurat că camera este îndreptată exact spre mormântul soției sale, a ieșit din cimitir și s-a îndreptat spre mașina lui. Încă l-așteptau la pomana funerară. Rudele, prietenii, cunoștințele se apropiau pe rând de el pentru a exprima cuvintele de încurajare. Dar cuvintele lor nu îl făceau să se simtă mai bine. Dimpotrivă, le considera o formă de ipocrizie. Oare ar trebui să-i fie cu adevărat mai ușor din cauza acestora? Cuvinte goale, învățate pe de rost, îl iritau. Cine a inventat aceste reguli stupide de politețe? De ce nu se poate pur și simplu să taci în loc să arunci cuvinte lipsite de semnificație? El doar dorea să plece acasă. Să fie singur și să-și gândească soția. Părea că doar soacra îl înțelege. Se vedea că și ea însă și dorea să se întoarcă acasă.
Privindu-le pe ginerele său, ea a decis să ia astăzi cu ea pe Catalin, astfel încât tatăl să poată să-și adâncească complet gândurile, iar ea să se simtă mai bine având copilul alături. Mihai a fost recunoscător soacrei, pentru că astăzi oricum nu ar fi putut face nimic, rana din pierdere era prea adâncă. După ce a petrecut puțin timp într-o cafenea, bărbatul s-a scuzat în fața oamenilor și s-a întors acasă. Pierzându-se în gânduri, a ratat virajul său și a decis că este un semn. A hotărât să meargă prin oraș. Să-și ordoneze gândurile și sentimentele. Așa a mers până când a început să se întunece și atunci și-a amintit de camera video. Fără a pierde timp, a mers acasă. I-a fost nerăbdare să vadă ce a înregistrat camera. Înțelegea că, probabil, nu ar fi nimic important acolo, dar totuși. În primul rând, intrând în apartament, a scos laptopul, l-a pornit și a stabilit o transmisie online de la cameră. Așa cum anticipase, nu era nimic deosebit acolo. Dacă nu era vântul, putea părea că imaginea era blocată, așa de monotonă era totul. A pus laptopul pe o masă lângă canapea și s-a întins, privind fix ecranul. Aștepta ceva, fără să știe exact ce. Din când în când cădea într-un somn, dar acesta nu dura decât 10 minute. Apoi se ridica și se hipnotiza din nou cu privirea la monitor. Închizând ochii din nou, îi se arătau imagini neplăcute, așa că se străduia să rămână treaz și să nu doarmă. Dar somnul îl învingea. Trezindu-se din când în când, se uită la ceas, crezând că a venit deja dimineața, dar mai era mult până la ivirea zorilor. Și atunci, trezindu-se dintr-un coșmar, a văzut pe ecranul laptopului o femeie. Stătea chiar lângă mormântul soției lui, ținând un buchet de flori în mâini. Credea că își închipuie lucruri. Ștergându-și ochii, femeia nu dispăru. A presupus că poate cineva nu a reușit să vină și a rămas bun și a decis să vină mai târziu. Dar nu acum, la 2 dimineața. În plus, și-a amintit că toate prietenele și cunoștințele soției sale au fost la înmormântare. Somnul i s-a risipit imediat. Mihai s-a uitat fix la ecran și a urmărit fiecare pas al străinei. Nu credea în misticism, mai ales că femeia părea mai mult decât reală. Aștepta momentul în care ea se va întoarce cu fața către cameră pentru a o studia mai atent și a înțelege identitatea. În cele din urmă, necunoscuta s-a îndepărtat de mormânt și și-a întors fața spre cameră. Mihai a rămas cu ochii larg deschiși, nemai putând crede. Pe monitor se putea vedea clar că femeia necunoscută era soția lui, pe care o înmormântaseră astăzi. Ea se uita direct în camera de luat vederi. Părea că știa că acolo era o supraveghere instalată. Desigur, nu putea ști asta. El s-a uitat cu atenție la chipul femeii încă o dată. Nu mai era nicio îndoială. Era chiar Iulia. Dar cum a fost posibil? Era sigur că în sicriu se afla soția lui. Da, fusese puțin îmbălsămată, dar nu atât de mult încât să o confunde cu altcineva. Dar de pe ecran se uita Iulia la el, nu putea fi o greșeală. Și era complet vie și sănătoasă. Bărbatul și-a pus mâinile pe cap. Credea că începe să-și piardă mințile. Dar totul indica faptul că necunoscuta era de fapt soția lui. Totul indica asta. El cunoștea în detaliu caracteristicile mersului ei, postura ușor cocoșată. Știa că mereu își aranja bretonul care îi cădea în ochi. Era cu siguranță ea. Bărbatul a început să se gândească febril la ce să facă în continuare. S-a îmbrăcat în grabă, și-a luat laptopul și a mers grăbit spre mașină. A decis să meargă la cimitir în speranța de a-și găsi soția acolo. Pe drum se uita mereu la monitor, nevrând să rateze momentul în care soția i-ar dispărea din câmpul vizual. În același timp, încerca să-și reconstituie în minte toate evenimentele recente, de la accident până la identificarea trupului. Dar a hotărât că nu merită să se lase distras de aceste gânduri în timp ce mergea. Era mai bine să se grăbească și să o întrebe pe Iulia însă și despre tot ce s-a întâmplat. După un timp, cu coada ochiului, Mihai a observat că femeia de pe video dispăruse deja. A apăsat mai tare pe accelerație, poate va reuși să ajungă la cimitir înainte ca ea să plece. Și din nou gândurile au început să-i vină în minte. Memoria îi derula ziua de ieri minut cu minut.
Își amintea cum Iulia îi sunase că vine de la serviciu, dar a auzit de la o prietenă că în mall sunt reduceri la haine și vrea să treacă să vadă. Soțul știa că Iulia era o mare iubitoare de reduceri, așa că nu a bănuit nimic rău. În cele din urmă, chiar înainte de plecare, Iulia și-a schimbat traseul obișnuit cu altul. Malul cu reduceri era într-o altă parte a orașului. Doar acum, în timp ce își aducea aminte de acea conversație, Mihai începea să-și amintească că i s-a părut că soția lui era nervoasă, dar nu a acordat importanța acestui lucru. În ultima perioadă, era adesea nervoasă. Se datora stresului de la serviciu și era foarte obosită. Aceasta a fost ultima dată când a vorbit cu soția lui. La 15 minute după aceea, a primit un telefon de la poliție și i s-a spus că soția lui a avut un accident teribil. Mașina a pierdut controlul și a căzut în râu de pe pod. Mihai o critică adesea pe soția sa că nu purta centura de siguranță. Așa a fost și de data aceasta. Poate că dacă ar fi fost altfel, Iulia ar fi fost încă în viață. Dar din nefericire, această dată nu a fost o excepție. Deoarece femeia nu purta centura de siguranță, a fost aruncată din mașină prin parbriz. Au fost petrecute câteva ore în căutarea trupului și, cu ajutorul scafandrilor, acesta a fost găsit. Bărbatul a fost chemat la morgă pentru a face identificarea. El a confirmat personal că era Iulia. Nu putea fi nicio greșeală. Ajungând la cimitir, Mihai nu a mai găsit pe nimeni lângă mormânt. Aceasta l-a afectat foarte mult. El se plimba în jurul mormântului sperând că va putea descifra urmele de pe pământ. Dar erau atât de multe încât era imposibil să deosebești cele recente de cele mai vechi. A renunțat la speranță. S-a îndreptat încet spre tufă pentru a scoate camera. Voia să revadă înregistrarea încă o dată. Poate a scăpat ceva important. Lângă tufiș a observat ceva alb pe pământ. Îndoit, a văzut o bucată mică de hârtie, care s-a dovedit a fi un bon. Bărbatul s-a bucurat că avea măcar un indiciu. Poate acel bon îi aparținea femeii pe care o văzuse pe cameră. După ce nu a mai găsit nimic, Mihai s-a întors acasă. Acolo a examinat cu atenție bucata de bon și a reușit să determine proveniența acestuia. Se pare că era de la un magazin rural situat la 30 de kilometri de oraș. Cu greu așteptând dimineața, bărbatul s-a pus în mișcare. Nu avea un plan, așa că, odată ajuns, s-a simțit puțin pierdut. Satul, deși mic, nu știa cum să caute soția. Și atunci a venit o idee. Trebuie să înceapă căutarea de la magazinul unde a fost emis bonul. Ajuns în magazin, Mihai a început să întrebe despre soția lui și să-i arate fotografia. Ce surpriză a avut când vânzătoarea a recunoscut-o pe soția lui. Nu numai că o văzuse odată, dar a văzut-o de mai multe ori. De exemplu, ieri a venit să cumpere o pâine. Dar vânzătoarea nu știa unde locuia acea femeie. Dar pentru că femeia iubea să vorbească, a început să-și exprime cu voce tare presupunerile. Și a venit cu ideea că poate Iulia locuia chiar acolo, într-o singură casă părăsită din sat. Mihai a ieșit din magazin ca dintr-un vis. Se temea să nu o piardă și acum pe soția lui. Ajuns la adresa respectivă, bărbatul s-a oprit nesigur, dar, adunându-și curajul, a început să bată în ușă. Nimeni nu a răspuns, dar i s-a părut că perdelele din casă s-au mișcat și a început să bată cu toată puterea. După 2 minute, a auzit zgomotul ușii care se deschidea. Bărbatul nu a așteptat să se deschidă complet ușa și s-a aruncat în casă. S-a confruntat față în față cu soția lui, vie și sănătoasă. Nu știa cum să reacționeze, să fie fericit sau să plângă. Iulia a sărit în brațele lui și, cu lacrimi în ochi, a început să povestească. S-a dovedit că Iulia a aflat că are o soră geamănă. Părinții ei nu i-au spus niciodată acest lucru. Sora ei s-a născut slăbită și bolnăvicioasă, părinții ei nu aveau bani pentru tratament și au decis să o ducă la un orfelinat. Au hotărât să păstreze doar fata sănătoasă, Iulia. Acum câteva luni, sora geamănă, Catrina, a găsit-o pe Iulia și adevărul s-a dezvăluit. Catrina a cerut să nu spună nimic părinților deocamdată, ea nu i-a iertat încă complet. Soția lui Mihai a făcut o mică pauză și și-a continuat povestea.
Mi-a stârnit curiozitatea cum sora a putut să mă găsească și de ce nu m-a căutat mai devreme. S-a dovedit că totul era destul de simplu. Catrina m-a găsit în rețelele de socializare, a văzut fotografia mea și a realizat că suntem surori gemene. Soarta Catrinei nu a fost prea bună. Ea a fost chiar de câteva ori în spatele gratiilor pentru diferite infracțiuni. A rătăcit prin diferite orașe și nu putea să se stabilească nicăieri pe termen lung. Dar găsindu-și sora, a decis să se stabilească aici, mai aproape de geamăna ei. Iulia a hotărât să întrebe mama despre sora ei, spunând că prietenele i-au arătat fotografia unei fete pe rețelele de socializare, care semăna cu ea ca două picături de apă. Mama nu a ascuns nimic și a povestit fiicei istoria, spunând că își regreta alegerea toată viața și că ar schimba totul dacă ar avea o șansă. Iulia a decis că în curând va organiza o întâlnire între sora și mama, astfel încât Catrina să nu vorbească. Era adevărat că mama se simțea sincer că a greșit și că își regreta acțiunile. Iulia era fericită că și-a găsit sora, așa că lăsă mama să-și găsească o altă fiică, dar bucuria ei nu a durat mult. Catrina a început să-și șantajeze sora în cel mai vicios mod posibil. La început, ea doar cerea bani împrumut, pretinzând că nu poate găsi un loc de muncă. Dar când Iulia a oferit ajutor în căutarea unui loc de muncă, ea a refuzat și s-a dovedit că nu este necesar. Ea avea de gând să trăiască în dependență de Iulia, deoarece aceasta îi ruinase deja întreaga viață. Ea o ura pe sora ei pentru că părinții au ales-o pe Iulia în locul ei. Când sora a refuzat să mai dea bani Catrinei, aceasta a început să amenințe familia ei, soțul și fiul ei. Iulia a găsit și a înregistrat această discuție în casa respectivă, departe de familia ei. Spera că, treptat, sora ei se va lăsa de ea. Dar nu a fost așa. Apatia Catrinei doar creștea, iar ea a început să o amenințe direct pe Iulia cu răzbunarea și pe cei dragi ai ei. Femeia a înțeles că nu poate ajunge la o înțelegere pașnică cu Catrina, așa că a decis să o amenințe cu poliția. Acest lucru nu i-a plăcut deloc Catrinei, așa că a sărit pe Iulia. În lupta lor, Iulia a ucis-o din greșeală pe sora ei, în autoapărare. Pentru uciderea surorii, ea risca o pedeapsă reală, așa că femeia a decis să-și simuleze propria moarte. Ea a intrat în legătură cu o fostă colegă de clasă, care lucra la morgă, și plătindu-i bani, s-a înțeles cu ea să falsifice rezultatele testului ADN. Înfățișarea Caterinei trebuia să-i convingă pe toți că era Iulia, pentru că erau foarte asemănătoare. Mihai asculta tăcut mărturisirea soției și nu știa ce să spună. Dar un lucru era sigur, era fericit că soția lui era în viață. Au decis să rămână în acea casă peste noapte și să decidă dimineața ce să facă în continuare. Mihai nu a putut adormi mult timp, a analizat toate opțiunile în mintea lui despre cum să-și readucă soția în viață și să rezolve toate problemele ei. Va fi greu, dar va face față. Pentru soția lui, pentru Catalin. Bărbatul a reușit să adoarmă abia spre dimineață, așa că atunci când s-a trezit, era deja aproape de prânz. Dar soția lui nu era acolo alături de el dimineața. Iulia s-a hotărât să se predea poliției. Nu dorea să se ascundă toată viața. Simularea s-a dovedit a fi o idee proastă, dar la momentul respectiv ea nu a gândit la ziua de mâine. Mihai a găsit cel mai bun avocat pentru soția sa. A înțeles decizia ei și a fost alături de ea. Mai bine să trăiască în liniște și cu conștiința curată decât să se teamă toată viața de orice zgomot. Procesul a durat mai mult de 3 luni. În tot acest timp, Iulia a fost în închisoare, fără dreptul de a se întâlni cu familia ei. Trecutul întunecat a Catrinei a fost în avantajul avocatului femeii, deoarece a reușit să dovedească că uciderea a fost în autoapărare. Dacă nu ar fi oprit-o pe sora ei, Iulia ar fi fost cu adevărat moartă acum. Avocatul a construit foarte bine linia de apărare a femeii, așa că Iulia a câștigat procesul. Procurorul a cerut 15 ani de închisoare pentru ea, dar toți cei din juriu au fost de partea femeii și au considerat-o nevinovată în totalitate. Iulia era în al 9-lea cer de fericire. Acesta a fost un caz foarte rar în care un acuzat de omor a fost complet achitat. Ea a fost eliberată chiar în sala de judecată. A ieșit din clădire sub aplauze, iar jos o așteptau soțul, fiul și mama ei. Îmbrățișându-se, au plecat împreună acasă.
Adesea, greșelile altora lasă o urmă adâncă în viața ta. Dar este important să nu-ți uiți conștiința și să nu permiți altora să plătească pentru greșelile tale. Trebuie să fii capabil să-ți recunoști greșelile și să le corectezi singur, nu prin mâinile altora. Iulia era aproape să urmeze pașii mamei sale. A fost aproape să comită o greșeală care ar fi apăsat asupra inimii ei toată viața. Dar s-a răzgândit la timp și a hotărât că nu poți trăi doar pentru ziua de azi și că trebuie să-ți asumi responsabilitatea pentru toate acțiunile tale. În diferență față de mama ei, ea a corectat greșeala la timp, fără să-și strice viața celor dragi. Mormântul Catrinei a fost lăsat lângă tatăl ei, care o abandonase odată. Nu contează când, dar întreaga familie va fi împreună. Este important să nu uităm asta. Aceasta a fost inscripția scrisă pe monumentul Catrinei sub plăcuța cu numele ei. Din păcate, Catrina și-a găsit familia doar postum. Vă rog să lăsați un like și să vă abonați!